Moartea căprioarei de Nicolae Labiș. Seceta a ucis orice boare de vânt. Soarele s-a topit și a curs pe pământ. A rămas cerul fierbinte și gol. Ciuturile scot din fântână nămol. Peste păduri tot mai des focuri, focuri dansează sălbatice, satanice jocuri. Mă iau după tata la deal printre târșuri și brazii mă zgârie răi și uscați. Pornim amândoi vânătoarea de capre, vânătoarea foametei în munții Carpați. Setea mă năruie, fierbe pe piatră firul de apă prelins nicișmea. Tâmpla apasă pe umăr, pășesc ca pe o altă planetă, imensă, străină și grea. Așteptăm într-un loc unde încă mai sună din strunele undelor line izvoarele. Când va scăpăta soarele, când va licări luna, aici vor veni în șirac să se adape una câte una căprioarele. Spun tatii că mi-i sete și-mi face semn să tac. Amețitoare apă, ce limpede te clatini! Mă simt legat prin sete de vietatea care va muri la ceas oprit de lege și de datini. Cu foșnet veștejit răsuflă valea, ce îngrozitoare înserare plutește în univers. Pe zare curge sânge și pieptul mi-i roșu de parcă mâinile pline de sânge de piept mi le-am șters. Ca pe un altar ard ferici cu flăcări vineții și stelele uimite clipiră printre ele. Vai, cum aș vrea să nu mai vii, să nu mai vii, frumoasă jertfă a pădurii mele! Ea s-arătă săltând și se opri, privind în jur cu un fel de teamă, și nările-i subțiri înfiorară apa cu cercuri lunecoase de aramă. Sticlea în ochii umezi ceva nelămurit. Știam că va muri și că o s-o doară. Mi se părea că retrăiesc un mit cu fata prefăcută în căprioară. De sus, lumina palidă, lunară, cernea pe blana-i caldă flori stinse de cireș. Vai, cum doream ca pentru întâia oară bătaia puștii tatii să dea greș! Dar văile vuiră. Căzută în genunchi, își ridicase capul, îl clătina spre stele, îl prăvăli apoi, stârnind pe apă fugare roiuri negre de mărgele. O pasăre albastră zvâcnise dintre ramuri și viața căprioarei spre zările târzii zburase lin, cu țipăt, ca păsările toamna când lasă cuiburi sure și pustii. Împleticit m-am dus și i-am închis ochii umbroși, trist străjuiți de coarne, și-am tresărit tăcut și alb când tata mi-a șuierat cu bucurie: avem carne! Spun tatii că mi-i sete și-mi face semn să beau. Amețitoare apă, ce întunecat te clatini! Mă simt legat prin sete de vietatea care a murit la ceas oprit de lege și de datini. Dar legea ni deșartă și străină când viața noi cu greu se mai anină. Iar datina și mila sunt deșarte când sorul mea-i flămândă, bolnavă și pe moarte. Pe o nară pușca tatii scoate fum. Vai, fără vânt aleargă frunzarele duium. Înalță tata foc înfricoșat. Vai, cât de mult pădurea s-a schimbat! Din ierburi prind în mâini, fără să știu, un clopoțel cu clinchet argintiu. De pe frigare tata scoate în unghii inima căprioarei și rărunchii. Ce inimă! Mi-i foame!
vreau să trăiesc și aș vrea. Tu, iartă-mă, fecioară, tu, căprioara mea. Mi-i somn, ce înalt-i focul și codrul ce adânc. Plâng, ce gândește tata? Mănânc și plâng, mănânc.